Salut! Numele meu este Cosmin Filer. Marea majoritate mă cunosc de-a lungul timpului prin diferite relații de prietenie sau au avut nevoie de ceva la un moment dat. Acesta este primul meu vlog, ca să zic așa. Este un mini vlog, sunt la început, așa că dacă am emoții sau... De obicei nu stau în fața camerei, de obicei stau în spatele camerei. Pentru cine a văzut clipul meu de nuntă, se vede cât de emoționat am fost în fața camerei. Am făcut acest vlog și am făcut acest setup cu două camere, adică două camere. Doresc să vă mulțumesc vouă, prieteni dragi. Nu trebuie să dau un nume pentru că nici nu e necesar să dau nume, pentru că ar fi ipocrit din punctul meu de vedere. Cei care se știu și simt că vorbesc despre ei, mă bucur foarte, foarte mult. Doresc să vă spun că mă bucur enorm de mult că am strâns o sumă destul de mare de bani din punctul meu de vedere. Adică o familie cu un buget, cu un salariu minim pe economie ar strânge acești bănuți în 2, 3 sau chiar 4-5 ani. Am strâns o sumă destul de mare, în jur de 23.000 de lei, cu care continuăm să achiziționăm fonduri pentru personalul medical. Mă bucur enorm de mult că multe persoane la care nu mă așteptam s-au implicat și mă bucur că ați avut încredere în mine. Am reușit să livrăm multe viziere despre care nici nu, efectiv, nu mai am habar, ca să zic așa. Suntem în continuare în producție de viziere, cu toate că nu am mai postat nimic în ultima perioadă. Încerc să lucrez cât mai singur, pentru că nu doresc să fac un cumul de persoane ca să nu răspândim acest virus nenorocit, că altfel nu poți să zici. Sper ca toate produsele pe care împreună noi le-am achiziționat, pentru că fără voi nu aș fi făcut acest lucru, cu toate că mi-am dedicat 100% din timp. Dar mă bucur enorm că s-a întâmplat acest lucru. Ce pot să zic este că îmi doresc să ne vedem și la alte nevoi și la alte cazuri și nu numai în situații de acestea de urgență, pentru că este o situație de urgență, de maxim urgență, ca să zic așa. Îmi doresc foarte mult să ne vedem și în alte situații, să ajutăm și pe alții nevoiași. Poate reușim să găsim familii care chiar au nevoie de o casă, care nu au ce mânca, persoane care sunt grav bolnave și să reușim să dăm mâna de la mână, de la 10 bani la cine își permite mai mult, pentru că puțin cu puțin se adună și se face un întreg. După cum am spus, am strâns o sumă de peste 23.000 de lei din donații pentru achiziția a echipamentului de protecție pentru personal medical. Împreună cu Fundația Comunitară Galați, în continuare căutăm furnizori și căutăm cele mai bune prețuri pentru a lua o cantitate cât mai mare și pentru ca echipamentele de protecție să fie certificate, pentru că altfel ar fi o problemă destul de gravă. Încercăm să facem tot posibilul noi ca oameni, în limita bunului simț, să zic așa, adică cât ne permite timpul și cât putem de mult, să donăm cât mai multe și să punem cât mai multe echipamente de protecție către personal medical.
adică încercăm să-i protejăm pe ai noștri în primă fază, pentru că fără ei nu cred că alții ar putea supraviețui. Și cam atât. Ce să zicem? În prima fază trebuie să protejăm bucătarul ca să avem pâine și așa e și cu personalul medical. Pentru că fără ei, indiferent de cum i-ar pune alții într-o categorie sau într-o oală, în momentul de față ei sunt prima linie, indiferent că vor sau nu vor, și asta și-au ales. Nimeni nu s-ar fi gândit la un asemenea dezastru și sperăm să ne vedem sănătoși. Ne vedem la al doilea vlog. Al doilea. Cu 2 camere. 1, 2. Seara bună, dragi!